crois que le live commence. Et juste peut-être avant de commencer, on va remettre ces moments entre les mains du Seigneur. Seigneur mon Dieu, je te remets, Seigneur, ces moments que nous allons partager à travers Internet. Je te demande de bénir tout ce qui sera fait, de bénir toutes les oreilles qui écouteront aussi ce message. Seigneur, que tu puisses, Seigneur Jésus, à travers ces faibles choses, te bénir, Seigneur Jésus, tous ceux, Seigneur Jésus, qui pourront bénéficier, Seigneur, de ce qui sera dit aujourd'hui, ce matin. Merci, Seigneur, que tu puisses bénir ceux qui nous écoutent de l'étranger, de la Belgique, de diverses églises peut-être. Seigneur, que tu puisses, Seigneur, prendre tout entre tes mains et que nous puissions nous réjouir en chantant pour toi et aussi en écoutant ta parole. Merci, Père, au nom de Jésus-Christ. Amen. Que le Seigneur vous bénisse tous. Je vous salue dans le nom précieux de Jésus-Christ. Tous ceux qui sont à l'écoute de ce live. Et alors, je vois qu'il y a un petit problème technique, ça va aller. Et que Dieu puisse vraiment nous encourager aussi à travers les chants qu'on va chanter, hein, que je sais que certains ont un cahier de chants à la maison, et voilà, pendant ces temps un peu spéciaux, et on doit s'organiser comme on le peut. Et alors, je voudrais vous proposer de chanter, par exemple, pour ceux qui ont un cahier de chant de l'église de Marcinelle, le numéro 7. Quel bonheur de marcher avec lui, quel bonheur de marcher avec lui. Il conduira tous mes pas de mon voyage ici-bas. Quel bonheur de marcher avec lui. Avec lui montons toujours plus haut. Avec lui montons toujours plus haut. Ne craignons pas de danger, Jésus est le berger. Avec lui montons toujours plus haut. Quel bonheur d'avoir un tel ami. Oui, quel bonheur d'avoir un tel ami. Toujours il me réjouit et sa grâce me suffit. Quel bonheur d'avoir un tel ami. Amen. Alors, ce chant, pour ceux qui sont de langue roumaine, peut-être ils ne comprennent pas, il dit comme ça: Ce fericire de umblare cu Domnul Iisus Hristos. Alors, je voudrais m'adresser juste quelques minutes ou quelques secondes, du moins, pour tous ceux qui ne comprennent pas le français. Aș vrea câteva cântare în francez și în limba română și după mesajul va fi tradus în limba română. Dar înainte vrem și cântare. Câteva cântare de încercul de căutare în limba și francez și în limba română. Tel que je suis sans rien à moi, așa cum sunt la tine vin. Tel que je suis sans rien à moi, sinon ton sang versé pour moi, et ta voix qui m'appelle à toi. De Dieu je viens, așa cum sunt la tine vin, puterea-n-am, tu-mi fii sprijin, răspără-n singele divin, o mielul
sans rien à moi, sinon ton sang versé pour moi. Et ta voix qui m'appelle à toi, agneau de Dieu, je viens à toi. Tel que je suis bien vacillant, en moi autour, à chaque instant, plutôt de haut, un dos dedans, agneau de Dieu, je viens. Gloire au Seigneur. Voilà ce que le Seigneur veut pour chacun d'entre nous, que nous puissions venir tels que nous sommes, d'une manière humble, simple, sincère. Ce Dieu-là que nous croyons, c'est un Dieu qui peut se révéler à l'homme. Mais l'homme doit avoir des bonnes dispositions et avoir cette attitude d'humilité. La Bible dit que Dieu fait grâce aux humbles, mais il résiste aux orgueilleux. C'est pour cela que ce chant nous dit « Tel que je suis, sans rien à moi, sinon ton sang versé pour moi ». Alors, je voudrais aussi vous proposer un chant qui nous montre que malgré les situations que nous vivons, c'est des situations dramatiques quand vous entendez des informations, que ce soit en Belgique, en Italie, en Espagne et dans d'autres endroits, nous voyons que c'est une époque, une période très très spéciale. Mais je voudrais vous proposer ce chant qui nous dit comme ça: personne n'est aussi grand que notre Dieu. Dieu contrôle toutes choses. Vous ne voyez pas Dieu, mais en réalité, derrière tout cela, il y a un Dieu tout-puissant qui permet certaines choses, certains fléaux s'abattre sur cette terre. Dieu est en contrôle de toutes choses. Personne n'est aussi grand que notre Dieu. Personne n'est aussi grand que notre Dieu. Personne, oh personne, personne n'est aussi grand que notre Dieu. Personne, oh personne ne peut faire les choses comme celles que tu as faites. Personne ne peut faire les choses comme celles que tu as faites. Ce n'est pas par la force ni par l'intelligence, mais c'est par le Saint-Esprit. Ce n'est pas par la force ni par l'intelligence, mais c'est par le Saint-Esprit que les montagnes seront déplacées, que les montagnes seront déplacées, que les montagnes seront déplacées par la puissance du Saint-Esprit. Amen. Gloire au Seigneur. Que le Seigneur soit béni. Gloire à Dieu. Alors, je vous propose peut-être un chant qui nous dit comme ça: on ne peut servir deux maîtres sans que l'un d'eux soit trompé.
il faut bien la mettre. Un jour, il faut décider. Décide qui tu veux suivre, à qui tu veux t'attacher, celui par qui tu veux vivre, à qui tu veux tout donner. On ne peut servir de maître sans que l'un de soit trompé. Un jour, il faut bien la mettre. Un jour, il faut décider. Le monde offre ses richesses et Jésus t'offre sa paix. Oh, donne-lui ta jeunesse, c'est lui la vraie liberté. On ne peut servir de maître, on ne peut servir de maître sans que l'un ne soit trompé. Un jour, il faut bien la mettre. Un jour, il faut décider. C'est le temps où il faut faire le bon choix, parce qu'on ne peut pas servir de maître. Le monde et Jésus-Christ. Soit c'est l'un, ou soit c'est l'autre. Soit vous servez, vous essayez de servir les deux, mais il y en a un qui sera jaloux. Alors, le Seigneur, il veut qu'on soit tout entier pour lui, parce qu'il est la vérité, il est la vie, il est l'origine de toutes choses, il est notre Père aussi. Que le Seigneur soit béni. Je voudrais vous proposer aussi un chant en français et en roumain. Et ce chant nous parle aussi de ces derniers temps. Dans ces derniers temps, Dieu exige, demande réellement que notre vie, notre lampe, soit remplie d'huile. Alors que chacun d'entre nous, nous puissions sonder notre cœur et nous poser comme question, Seigneur, est-ce que j'ai assez d'huile pour te rencontrer? Mets de l'huile dans ma lampe. Mets de l'huile dans ma lampe, il fait briller. Oui, mets de l'huile et oublie la bien. Oui, mets de l'huile dans ma lampe et fais-la briller. Et fais-la briller jusqu'au matin. Chante, chante, Hosanna, chante, chante, Hosanna, chante, Hosanna pour le roi des rois. Chante, chante, Hosanna, chante, Hosanna, chante, Hosanna pour le roi. En main d'Amoulé, il candelle la serrata. D'Amoulé doit payer des robes. D'Amoulé, il candelle la serrata. Și păstrează neîncetat arzul. Cânt, cânt, Hosanna, cânt, Hosanna, cânt, Hosanna Domnului din cer. Cânt, cânt, Hosanna, cânt, Hosanna, cânt, Hosanna Domnului. Amen. Gloire au Seigneur. Je voudrais aussi vous chanter un petit chant un peu nostalgique pour moi quand j'allais en Roumanie, un chant qui m'avait touché et qui me touche encore. C'est le numéro 79, Merci mon Seigneur. Et en roumain c'est Doamne te mărești și îți mulțumesc pentru bunătatea-ți mare, pentru încercare, binecuvântare, Doamne, azi îți mulțumesc. Merci mon Seigneur, merci mon Sauveur, pour ta bonté infinie. Merci mon Seigneur, merci mon Sauveur, pour ta bonté envers moi. Doamne, te mărești și-ți mulțumesc pentru bunătatea-ți mare, pentru încercare, binecuvântare, Doamne, azi îți mulțumesc. Oh, merci mon Seigneur, merci mon Sauveur, pour ta bonté infinie. Merci mon Seigneur, merci
rești și îți mulțumesc pentru bunătatea mare, pentru încercare, binecuvântare. Doamne, azi îți mulțumesc. Doamne, te mărești și îți mulțumesc pentru bunătatea mare, pentru încercare, binecuvântare. Doamne, azi îți mulțumesc. Vous savez, parfois certains chants ont une histoire dans votre vie personnelle. Et comme ça, j'ai plusieurs chants comme ça qui sont une histoire, aussi dans ma vie personnelle. Alors, je voudrais vous chanter un chant, le 80, c'est aujourd'hui qu'est le jour béni. C'est un chant aussi qui a été comme une prophétie pour moi. Et je pense qu'il n'y a pas que moi, mais beaucoup de personnes se sont touchées parfois et ont eu des expériences avec certains chants bien particuliers. Alors, je voudrais chanter avec moi. Je voudrais que vous puissiez vraiment le chanter tout votre cœur. C'est aujourd'hui qu'est le jour béni. C'est aujourd'hui qu'est le jour béni, qu'est le jour béni. C'est aujourd'hui qu'est le jour béni, qu'est le jour béni. Réjouis-toi, éclate de joie, car ton sauveur est tout près de toi. C'est aujourd'hui qu'est le jour béni. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We shall rejoice, we shall rejoice and be glad in it, and be glad in it. This is the day that the Lord has made. We shall rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. Aceasta e ziua Domnului, ziua Domnului. Vesel să fim, să ne bucurăm, să ne bucurăm. Aceasta e ziua Domnului, vesel să fim, să ne bucurăm. Aceasta e ziua Domnului. Amen. Gloire au Seigneur. Alors je voudrais vous proposer peut-être un dernier chant. Et après, nous écouterons la parole de Dieu. Et je voudrais vous proposer, je regarde un chant en français et en roumain, et voilà. Je pourrais vous proposer peut-être le numéro 127. Quand le feu du ciel descend, l'Église va de l'avant. Quand le feu du ciel descend, l'Église va de l'avant. La gloire inonde nos cœurs. Quand le Seigneur nous remplit de la joie du Saint-Esprit, la gloire inonde nos cœurs. Oh, Alléluia, Alléluia, la gloire inonde nos cœurs. Quand le Seigneur nous visite, Satan vaincu en la fuite, car Jésus est le vainqueur. Chi incorpora felice, filuința noi privim, gloria Lui e peste noi. Când suntem umpluți din nou de dragostea Domnului, gloria Lui e peste noi. Oh, aleluia, aleluia, gloria Lui e peste noi. Când Domnul vine la noi, Satan este atunci învins, doar Iisus e
descend, l'Église va de l'avant. Et vous savez, l'Église c'est quelque chose de très spécial. Bien sûr, ce n'est pas le bâtiment, ce sont tous les croyants. Et tous les croyants, ils peuvent vraiment avancer, prospérer, simplement avec une liaison du ciel, la liaison du Saint-Esprit, avec le feu du ciel, le feu du Saint-Esprit qui descend dans l'Église. Et la Bible nous parle de cette vérité que nous chantons ici maintenant. Et la Bible nous dit aussi que quand le feu du ciel descend, c'est la gloire de Dieu qui descend dans les cœurs. Comme nous le voyons dans l'inauguration du temple avec Salomon, la gloire de Dieu a envahi le bâtiment. Maintenant, ce n'est plus le bâtiment que Dieu veut envahir avec sa gloire, mais c'est chaque cœur. Amen. Quand le Seigneur nous remplit de la joie du Saint-Esprit, la gloire inonde nos cœurs. Que le Seigneur soit béni. Alors, je voudrais inviter mon frère André pour la traduction. Alors, je vous propose comme premier texte O să citim ca prim text l'évangile de Luc, în Evanghelia după Luca, chapitre 21, capitolul 21, verset 9. versetul 9. Alors, nous vivons des temps spéciaux Trăim timpuri speciale et je crois que chacun admettra cela. și cred că fiecare admite aceasta. Et nous allons voir ce que la Bible nous dit par rapport à l'époque que nous vivons maintenant. Și vom vedea ce ne spune Biblia în raport cu epoca pe care o trăim acum. Luc chapitre 21, Luca, capitolul 21, et nous allons lire à partir du verset 9. vom citi începând la versetul 9. Quand vous entendrez parler de guerre et de soulèvement, ne soyez pas effrayés, car il faut que ces choses arrivent premièrement. Mais ce ne sera pas encore la fin. Când veți auzi de războaie și de răscoale, să nu vă înspăimântați, pentru că întâi trebuie să se întâmple aceste lucruri, dar sfârșitul nu va fi îndată. Alors il leur dit, une nation s'élèvera contre une nation et un royaume contre un royaume. Apoi le-a zis el, un neam se va scula împotriva altui neam și o împărăție împotriva altei împărății. Il y aura de grands tremblements de terre et en divers lieux des pestes et des famines. Il y aura des phénomènes terribles et de grands signes dans le ciel. Pe alocurile vor fi mari cutremure de pământ, foamete și ciumi, vor fi arătări înspăimântătoare și semne mari în cer. Amen. Alors je voudrais juste prier pour cette parole qu'on vient de lire Aș vrea să mă rog pentru acest cuvânt care l-am citit et que le Seigneur puisse nous bénir chacun. și Domnul să ne binecuvânteze pe fiecare. Père éternel, je te remets ta parole, que tu puisses la bénir, tu puisses la sanctifier, tu puisses sanctifier aussi, Seigneur, les bouches qui parleront, Seigneur Jésus. Je te demande ton aide, ta grâce, et que tu puisses bénir chaque auditeur, au nom précieux de Jésus-Christ. Amen. Gloire à Dieu. Alors, aujourd'hui, j'ai un thème à vous partager. Astăzi am o temă să vă împărtășesc. Les signes des temps de la fin. Semnele sfârșitului. Et c'est vrai que la Bible est un livre prophétique. Și este adevărat că Biblia este o carte profetică. Et si c'est un livre prophétique, il va donner des avertissements, Și dacă este o carte profetică, va da avertismente il va nous parler des signes qui peuvent se produire au cours de l'histoire. și ne va vorbi despre semne care se întâmplă de-a lungul istoriei. Vous voyez actuellement ce qui se passe, Vedeți ce se întâmplă acum? le coronavirus Coronavirus, qui met en panique toutes les nations. care pune în panică toate națiunile. Mais sachez une chose, la Bible avait déjà prévu ces choses-là. Dar să știți un lucru, că Biblia deja prevăzuse aceste lucruri. Il a prévu de grands tremblements de terre. A prevăzut cutremure mari de Vous pământ. allez me dire, mais des tremblements de terre, il y en a toujours eu. Veți spune, dar cutremure au fost totdeauna. Mais la Bible nous montre que s'il y aura de grands tremblements de terre, Dar Biblia ne arată dacă vor fi cutremure mari de c'est pământ, que dans les derniers temps, parce que c'est la réponse
aux questions des disciples. Pentru că este răspunsul la întrebarea ucenicilor. Dans les derniers temps, réellement, il y aura de grands tremblements de terre. În vremurile de pe urmă vor fi mari cu tremure de pământ. Et quand on nous parle qu'une nation s'élèvera contre une nation, Și când se spune un neam se va scula împotriva altui neam, il y a toujours eu ça. mereu a fost. Il y a eu des guerres. A fost războaie. Avant que Jésus soit sur cette terre, il y avait des guerres aussi. Înainte ca Iisus să fie pe acest pământ, au fost războaie. Mais s'il parle de cet événement-là, c'est que vraiment il y aura quelque chose de spécial dans les guerres. Dar el, dacă vorbește despre aceste evenimente, înseamnă că este ceva special. Et un royaume contre un Și o royaume. împărăție împotriva altei Vous împărății. savez, quand on parle de guerre mondiale, Știți, când vorbim despre război ça mondial, ne s'est pas passé avant la présence de Jésus sur cette terre. nu s-a petrecut înainte de prezența lui Iisus pe acest Ça ne s'est pas pământ. passé du temps du Moyen Âge, Nu s-a petrecut în timpul Evului Mediu, mais c'est bien dans les derniers temps ci în ultima vreme. où il y a eu la première, la deuxième guerre mondiale. Primul, al doilea război mondial. Voilà ce que la Bible a prophétisé. Iată ce Biblia a profețit. Des guerres, Războaie, aussi des famines, foamete, aussi des épidémies. epidemii, ciuni. Et la Bible nous dit qu'il y aura des phénomènes terribles et de grands signes dans le ciel. Și Biblia spune că vor fi semne mari în cer. Vous voyez que toutes ces choses-là se produisent en face de nous. Vedeți că aceste lucruri se produc în fața noastră. Ainsi, je voudrais vous dire aussi que quand la Bible parle de peste, de épidémie, Aș vrea să vă spun că în Biblia vorbește despre ciuni. et dans d'autres passages, on nous dira il y aura de la mortalité. În alte pasaje se spune că va fi mortalitate. J'en avais déjà parlé, mais je voudrais insister sur ce mot mortalité. Am vorbit, dar aș vrea să insist pe acest cuvânt mortalitate. Mortalité dans certaines traductions et dans d'autres traductions des épidémies ou des pestes. Mortalitate în anumite traduceri și în celelalte traduceri epidemii. En réalité, ces épidémies amènent un esprit de mort, de mortalité. În realitate, aceste epidemii aduc un duh de mortalitate. C'est pas simplement des gens qui sont infectés, Nu doar oameni care sunt infectați, mais c'est des gens qui meurent l'un après l'autre. ci sunt oameni care mor unul după altul. Vous pouvez être infecté de certaines maladies, Puteți să fiți infectați cu o anumită boală, mais là on voit que c'est la mort qui plane au-dessus des nations. dar aici vedem că moartea planează deasupra națiunilor. Je me souviens d'un témoignage d'une infirmière en Italie Îmi amintesc de mărturia unei infirmiere din Italia qui disait nous n'en pouvons plus. care spunea, nu mai putem. Les gens crient à l'aide dans les hôpitaux. Oamenii strigă ajutor în Nous ne pouvons spital. pas les aider. Nu putem să-i ajutăm. Les gens meurent l'un après l'autre devant moi. Oamenii mor unul după altul în fața mea. Voilà, c'est une vague de mort. Este un val de moarte. Certaines traductions diront mortalité, d'autres diront épidémie. Unele traduceri spune mortalitate, altele traduceri spune epidemii. Cette épidémie amène cet esprit de mort. Această epidemie aduce acest duh de moarte. Amen. Alors, on doit aussi, bien sûr, admettre que ce sont des événements très spéciaux Bineînțeles, trebuie să admitem că sunt evenimente foarte speciale, qui ont un impact mondial. care au un impact mondial. Dernièrement, j'entendais aussi qu'en Inde, aussi cette épidémie commence. Nu de mult am auzit că și în India a început această epidemie. Toutes les nations sont dans la panique, effrayées. Toate națiunile sunt în panică, înspăimântate. Cet impact mondial, nous le voyons dans le domaine économique, Acest impact mondial îl vedem în domeniul economic, dans le domaine, bien sûr, de la santé aussi. bineînțeles în domeniul Mais sănătății, cela aura un impact aussi dans le domaine politique dar va avea un impact și în domeniul politic et peut-être un domaine sur certaines libertés des gens. și în anumite libertăți a oamenilor. Voilà. C'est pour cela que je ne crois pas que le coronavirus est le fruit du hasard. De aceea eu nu cred că coronavirusul este rodul hazardului, Mais c'est tout simplement un signe prophétique. ci este un semn profetic. Vous savez, quand je vous ai dit qu'il y aura un royaume contre un royaume, selon ce que la Bible dit, Când v-am spus cum spune Biblia, o împărăție împotriva altei împărății, c'est vraiment quelque chose qui a un impact mondial. este ceva care are un impact mondial. Première, deuxième guerre mondiale. Primul, al doilea război Mais mondial, voilà un autre impact mondial dar maintenant. acum iată un alt impact mondial. Cet esprit de mort Acest duh de moarte qui a une influence care sur tous les pays. are o influență asupra tuturor țărilor. Bien, à certains moments, on disait que ce sont plutôt les personnes âgées qui étaient là, les gens les plus sensibles sur cette épidémie. La un moment dat se spunea că doar persoanele bătrâne, oamenii mai sensibili, sunt expuși la această epidemie. Mais on entend plusieurs témoignages que
Beaucoup de jeunes aussi dar auzim mărturii succombent și mulți tineri cad devant la force, la puissance de cet esprit de coronavirus. în fața acestui duh coronavirus. Et on peut remarquer aussi que même si on prend toutes les précautions, Și putem să remarcăm, chiar dacă nu dăm toate precauțiile, c'est très difficile de tout prévoir. este foarte greu să prevezi tot. Comment ce virus se propage facilement. Cum acest virus se propagă foarte ușor. Ce que nous pouvons demander, Seigneur, garde-nous. Ce putem să spunem este, Doamne, păzește-ne. Mais aussi pour que Dieu nous garde. Dar ca Dumnezeu să ne păzească, Soyons certains d'être en bonne relation avec Dieu. să fim siguri că suntem într-o relație bună cu Dumnezeu. C'est-à-dire être en bon terme avec Adică lui. să fim în termen bun cu Domnul. Vous restez amis avec le Seigneur. Să rămâneți prieteni cu Domnul. Amen. Vous ne vous écartez pas des voies de Dieu. Nu vă depărtați de căile Domnului. Je regardais aussi sur Internet l'enterrement d'un pasteur. Mă uitam pe internet la mormântarea unui păstor. Et ce qui est choquant, Și ceea ce este șocant, tout de suite après le décès de ce pasteur, de ce frère, suite à cette épidémie, imediat după decesul acestui frate, acestui păstor în urma epidemiei, tout de suite on l'a envoyé au cimetière. imediat l-au trimis la cimitir. Vous savez, ça me faisait penser un peu que nous sommes arrivés à un état animal. Mă gândeam, m-a făcut să mă gândesc că am ajuns la o stare animală. Vous mourrez et puis on vous enterre directement. Muriți și vă îngroapă imediat. Il n'en va plus le temps, j'allais dire, de faire des cérémonies, de grandes cérémonies. Nu mai este timpul de ceremonii. Mais même la famille a été un peu déconcertée, Și, a été pris au dépourvu, și familia a fost așa luată pe parce qu'on leur a nepregătire. dit, voilà, le papa est décédé. Li s-a spus, iată, tata a murit. Alors il fallait directement, pour ne pas contaminer les choses, directement préparer, j'allais dire, la fosse pour mettre le cercueil. Ca să nu contamineze pe ceilalți, a trebuit să pregătească groapa, să pună sicriul. Vous voyez maintenant dans les enterrements, Vedeți acum în înmormântări, et la il y en înmormântări, a eu plusieurs, au fost mai multe. et selon aussi ce que nous savons du papa de Théophile, et de Maria et de César, Și cum știm de tatăl lui Maria, lui Cezar, plusieurs, je lui pense, ont vu Teofil, la vidéo, mai mulți au văzut video. mais vous voyez que c'est limité à quelques personnes. Vedeți, este limitată la câteva J'ai persoane. entendu que c'est limité à 8 Am personnes. auzit că este limitată la 8 persoane. Et j'ai entendu aussi un pasteur qui était très connu. Și am auzit de asemenea un păstor care era foarte cunoscut. On l'a enterré. L-au îngropat. On a limité aussi les personnes qui devaient être dans cette cérémonie. Și au limitat persoanele care trebuia să fie în această ceremonie. Aujourd'hui, vous pouvez être quelqu'un de très connu. Astăzi puteți să fiți cineva foarte cunoscut. Et pourtant, partir comme un inconnu. Și totuși să pleci ca un necunoscut. Quelques personnes seulement dans la Câteva cérémonie. persoane doar la Vous ceremonie. savez, quand quelqu'un est très connu, Știți când cineva este foarte cunoscut? alors vous avez des centaines de personnes qui viennent à son enterrement. Aveți sute de persoane care vin la înmormântare. Maintenant, on vous enterre directement. Acum vă îngroapă direct. Et après cela, Și după asta vous partez comme un inconnu. plecați ca un necunoscut. Cette simplicité. Această simplitate. C'est pour vous montrer qu'on est tous au même niveau à l'heure actuelle. Ca să ne arate că suntem cu toți la același nivel. Mais si nous revenons un peu en arrière Dar când dăm timpul un pic înapoi et nous disons, și spunem, mais qui aurait cru cela? cine ar fi crezut așa? C'est pour cela que tous ces événements, De aceea toate aceste nous ne devons pas evenimente nous habituer, nu trebuie să ne mais obișnuim, cela doit nous pousser à nous ci réveiller. trebuie să ne împingă, să ne trezească. L'homme s'accoutume facilement à certaines choses. Omul se obișnuiește foarte ușor cu lucrurile. Vous savez, les enfants qui sont nés dans des périodes de guerre, Și copiii care s-au născut în perioada Ils connaissent que ça. ei cunosc doar asta. les gens qui sont nés à l'époque d'Internet, Oamenii care s-au născut în epoca ils disent que internetului, c'est normal, la vie spun că sans este Internet, normal, c'est pas possible. Viața fără internet nu este posibilă. Mais pour ceux qui ont vécu des périodes différentes, Dar pentru cei care au trăit perioade ils diferite, savent que ce sont des inventions très spéciales. știu că sunt invenții foarte speciale. Donc tous les événements que nous vivons à l'heure actuelle, Deci toate evenimentele care le trăim la ora cela doit actuală nous pousser à réfléchir trebuie să ne împingă să ne gândim et à sortir de notre sommeil și spirituel. să ieșim din somnul nostru spiritual. Alors je voudrais vous parler de quelques prophéties qui ont attiré mon attention. O să vă vorbesc de câteva profeții care mi-au atras atenția. Et j'ai entendu un prédicateur, Am auzit un predicator, on lui posait la question, îi punea întrebarea, et quelqu'un lui demandait, cineva îl întreba, frère, à votre avis, frate, după părerea est-ce que le prophète voastră,
William Branham aurait parlé du temps que nous vivons maintenant. Profetul William Branham a vorbit despre vremurile care le-am trăit acum. Alors le prédicateur a Și répondu, predicatorul a răspuns, ben oui, il en a déjà parlé en 1954. da, el a vorbit în Et 1954, c'est dans une prédication qui s'intitule într-o predică care se intitulează La voie à laquelle Dieu a pourvu pour la guérison. Calea care Dumnezeu a prevăzut-o pentru vindecare. Et il dit comme ça dans cette prédication, Și spune așa în această predică, il dit, dans les derniers jours, în vremurile de pe urmă, il y aura une guerre bactériologique. va fi un război bacteriologic. Bon, et c'est vrai que Și este adevărat, beaucoup de nations multe țări essaient de créer certains virus, certaines maladies, încearcă să creeze anumite boli, anumiți virus, parce qu'ils pensent que cette méthode de guerre aurait, j'allais dire, une grande efficacité. cred că această metodă de război va avea o mare eficacitate. Il y a quelques jours d'ici, je parlais avec un monsieur, Acum câteva zile am vorbit cu un cineva, monsieur qui est venu livrer mon mazout à la maison. cineva care mi-a adus mazutul Il me acasă. dit, sache une chose, que les guerres bactériologiques auront plus d'effet que les guerres atomiques. Despre asta și un lucru, că războaiele bacteriologice vor avea mai mare impact decât războaiele bombe atomice. Et d'un côté, je pensais, ben, il a raison. Și pe de o parte mă gândeam, cred că are dreptate. Je ne dis pas qu'il n'y aura pas une guerre atomique, Nu spun că nu va fi un război atomic, mais la guerre bactériologique. dar războiul Nous bacteriologic. voyons que plusieurs nations ont déjà fait des essais. Vedem că mai multe țări au făcut încercări. Et le frère Branham ajoute ainsi, Și fratele Branham adaugă, le baptême du Saint-Esprit sera une protection. botezul cu Duhul Sfânt va fi o protecție. Et il dit quelque chose d'important aussi. Spune ceva important de asemenea. Il faut mettre l'Église en ordre pour qu'elle soit immunisée. Trebuie să punem biserica în ordine ca să fie imunizată. Il faut que chaque croyant soit immunisé. Trebuie ca fiecare creștin să fie imunizat. Alors si l'épidémie, le coronavirus, est un esprit de mort, Dacă epidemia coronavirus este un duh de moarte, il faut qu'en vous, vous puissiez soyez remplis de l'esprit de vie. trebuie ca în voi să fiți plini de duh de viață. Vous que puissiez être remplis du Să Saint-Esprit. puteți fi plini de Duhul Sfânt. Vous savez, quand Daniel était dans la fosse au lion, Știți când Daniel era în groapa cu il lei, était rempli de l'esprit de vie. era umplut de Duhul La de mort ne viață. pouvait pas l'atteindre. Moartea nu putea să-l atingă. Quand les trois compagnons de Daniel Când prietenii lui Daniel ont été envoyés dans la fournaise a ardente, fost trimiși în cuptorul cu foc, alors l'esprit de vie qui était en eux Duhul de viață care era în était ei plus fort que l'esprit de mort à travers la fournaise. era mai puternic de Duhul de moarte care era în cuptor. Donc je pense qu'il y a une grande vérité. Și mă gândesc că este un mare adevăr. Beaucoup de conflits vont venir, Multe conflicte vor veni, que ce soit à travers les maladies, ca să fie prin boli, à travers peut-être des persécutions. prin persecuții. Maintenant nous sommes dans un temps, Acum noi suntem într-o vreme, notre seule protection singura noastră sera protecție soyez remplis du Saint-Esprit. va fi, fiți plini de Duhul Sfânt. Soyez remplis du Fiți Saint-Esprit. plini de Duhul Sfânt. J'écoutais un témoignage Ascultam o mărturie d'un pasteur a unui păstor qui était là sur son lit d'hôpital. care era pe patul de spital Il avait été contaminé par ce virus, și coronavirus. a fost contaminat de acest virus Elle disait fortement, și spunea cu putere, je serai guéri eu voi fi vindecat et je témoignerai și voi de la puissance de mărturisi Dieu. de puterea lui Et on Dumnezeu. voyait qu'il avait difficile à s'exprimer. Și vedeam că era greu să se Et exprime. alors sa foi était plus forte que cet Și esprit de credința lui era maladie. mai puternică decât Il acest dit, duh de elle boală. criait, je viendrai Și témoigner. spunea, voi veni să mărturisesc. Quelques jours après, Câteva zile il după, est sorti de a l'hôpital. ieșit din spital. Il était là à l'église. Era acolo la biserică. Bien sûr, c'était dans la même méthode que nous faisons maintenant. În aceeași metodă par care internet. face acum prin internet. Et il prêchait un message de foi. Și predica un mesaj Parce de qu'il avait credință. expérimenté quelque Pentru că chose. el experimentase La ceva. puissance de Dieu, Puterea lui plus Dumnezeu fort que la puissance de maladie. mai puternică decât puterea C'est ce bolii. que la Bible dit. Este ceea ce spune Celui qui Biblia. est en vous Cel care este în est voi plus fort que celui qui est dans le monde. este mai puternic decât Voilà l'époque decât que cel nous care vivons este în maintenant. lume. Iată epoca în care trăim. C'est un ordre. Este o poruncă. Soyez remplis du Saint-Esprit, Fiți umpluți de Duhul vous Sfânt. les croyants. Voi credincioși. Alors, je ne me suis pas simplement arrêté à la prophétie du frère Branham. Nu m-am oprit doar la profeția fratelui Branham. Si je serais branhamiste, Dacă aș fi branhamist, je ne parlerai que du frère Branham. aș vorbi doar de fratele Mais Branham. comme je ne suis pas branhamiste, Dar cum nu sunt branhamist, je suis un chrétien sunt un qui creștin reconnaît les vrais serviteurs de Dieu. care recunoaște adevărații slujitori al lui Et Dumnezeu. j'ai entendu aussi le témoignage de Tibi Joshua. Și am auzit de asemenea mărturia lui Tibi Ioshua.
du Nigeria. din Nigeria. Vous allez me dire, mais tiens, peut-être sa doctrine n'est pas... Veți spune ex- că doctrina parfait, lui parfait. poate nu este perfectă, Mais je sais que c'est un serviteur de dar Dieu. știu că este un slujitor al lui Dumnezeu. Et voilà ce qu'il dit. Iată ce spune. Le 24 février 2019, Pe 24 februarie 2019. il dit qu'il a reçu une vision de Dieu. El spune că a primit o viziune de la Dumnezeu. Il y aura bientôt, qu'il dit. El spunea în curând. Il dit, le Seigneur m'a montré, Domnul mi-a arătat, il n'y aura plus de réunion. nu vor mai fi adunări. Le 7 avril 2019, Pe 7 aprilie 2019, il dit comme ça, el spune așa, bientôt, în curând on va fermer les églises. vor închide bisericile Et on communiquera par Internet. și vom comunica prin internet. Le 5 janvier 2020, Pe 5 ianuarie 2020, il reparle. Il dit, il y a quelque chose qui ne me laisse pas el tranquille. spune ceva nu mă lasă în Il pace. dit, Dieu m'a parlé. Dumnezeu mi-a vorbit Il dit comme ça, și spune așa, il y aura la fermeture des églises. Et je devrais peut-être fermer mon église. bisericile se vor închide și poate eu trebuie să închid biserica mea. Donc on voit que nous vivons exactement ce qui a été prophétisé. Vedem că trăim exact ceea ce a fost profețit. Et alors j'ai vérifié, bien sûr, Nigeria. Am verificat un pic în Nigeria. Et là, au Nigeria, Și acolo în Nigeria il limite déjà maintenant. limitează deja. Bien acum. sûr, la propagation de ce virus n'est pas comme en Europe. Bineînțeles, acest virus nu este ca în Europa, Mais maintenant, il y a eu un décret comme quoi il limitait à 50 personnes dar les acum réunions. a fost un decret că limitează adunările la 50 de persoane. Mais sachez qu'au Nigeria, il y a des méga églises, Dar să știți că în Nigeria sunt mega biserici, milliers de personnes. mii de Même persoane, il y a des églises avec des centaines de milliers de personnes. persoane cu sute de mii de Ce sont des de immenses persoane. églises. Biserici imense. Et maintenant, on les limite à 50 Și personnes. acum le limitează la 50 de Qui persoane. aurait cru qu'en février ou en avril 2019, Cine ar fi crezut că în februarie sau aprilie on 2009 allait fermer les églises? se vor închide On aurait dit, biserici? mais non, peut-être, bien Ah, sûr, poate. dans les derniers temps, il faudrait attendre quelques années. Da, vom mai aștepta câțiva ani. Et ce qui est intéressant, Ce qui est intéressant, j'ai vu cette vidéo Am văzut acest video en janvier 2020, în ianuarie il 2020 insiste, și el insistă. je ne suis pas tranquille. Nu sunt liniștit. Quelque chose va se passer en 2020, Ceva se va întâmpla în 2020. la fermeture d'église. Închiderea bisericilor. Mais c'est pas terminé. Dar nu s-a terminat. J'ai aussi écouté une prédication d'un prédicateur de Côte d'Ivoire, Și am auzit predica unui predicator din Coasta de qui est Fildeș, très connu aussi, care este foarte qui cunoscut, s'appelle Mohamed Sanago. care se numește Mohamed Sanago. Voilà ce qu'il dit le jour du réveillon, donc le 31 décembre 2019. Iată ce spune pe 31 decembrie 2019. Il dit comme ça, El spune Dieu me așa, montre qu'au mois de mars, Dumnezeu mi-arată că în luna martie il y aura beaucoup de problèmes dans divers pays. vor fi multe probleme în diverse țări. Elle dit, le Togo qui dit, Și spune Togo, il y aura des grands problèmes politiques. vor fi mari probleme politice. Et ceux qui ont suivi les événements, vous Cei pouvez regarder sur care Internet, au urmărit evenimente, puteți să vedeți pe internet, il y a eu des grandes tensions politiques au Togo. au fost mari tensiuni politice în Elle Togo. dit ainsi quelque chose de plus intéressant et plus précis. Și spune ceva mai precis, Elle dit, le mois de mars, qu'il dit, în luna martie. il précise bien le mois de mars, El precizează bine, luna martie. la France sera paralysée. Franța va fi paralizată. Et voilà, vous connaissez les Și déclarations du cunoașteți président declarațiile français președintelui francez. et les décisions qu'il a dû de prendre. Deciziile care a trebuit să le ia. Mais il dit qu'au mois d'avril, Dar el spune că luna aprilie, alors là nous allons voir, aici vom la vedea, première partie s'est accomplie, prima parte s-a împlinit, nous allons voir la deuxième partie. vom vedea a doua parte. Il dit qu'il y aura des cris de victoire, Spune că vor fi strigăte de que bucurie, la mort sera vaincue că moartea va fi învinsă et que les peuples sortira de la peur. și că popoarele vor ieși din Ce qui frică. se passe à l'heure actuelle, Ceea ce se întâmplă C'est la la peur. ora actuală este teamă. vous voyez des gens, que ce soit des vieux ou des jeunes, Vedeți oameni tineri sau bătrâni avec un masque dans la rue. cu mască pe stradă. Pourtant, on leur dit bien souvent, si vous n'êtes pas atteint de cette maladie, vous n'avez pas besoin de mettre un masque. Totuși se spune, dacă nu aveți această boală, nu aveți nevoie de mască. Mais la peur est plus forte. Dar teama este mai mare. Et si cette maladie me contamine? Dar dacă mă contaminează acesta Et si je meurs? și dacă mor Et je suis jeune? și sunt tânăr, Il y a une peur. este o teamă.
Voilà, donc, c'est quelques... mais il y en a d'autres aussi. Sunt și altele. Un certain Romneo Hart. Un anumit Romeo Ward. Alors, ici, je ne me base pas sur leur doctrine, Eu nu mă bazez pe doctrina mais lor. je me base sur ces prophéties qui se sont accomplies Mă devant nous. bazez pe aceste profeții care s-au împlinit în fața noastră. Alors, voilà les signes des temps de la Iată fin. semnele sfârșitului. Et quel est le temps que nous vivons maintenant? Și care sunt vremurile în care trăim Pour acum? nous, c'est très important de voir ce que Dieu veut faire maintenant. Pentru noi este foarte important să vedem ce vrea să facă Dumnezeu acum. Et ce que Dieu nous demande de faire Și ceea maintenant. ce ne cere Dumnezeu să facem acum. Alors, bien sûr que c'est un temps où il y aura des difficultés. Bineînțeles, este o vreme în care vor fi dificultăți. Et vous pourrez lire dans la Bible plusieurs passages qui Puteți nous să montrent que citiți în dans les Biblie mai derniers temps, multe pasaje în vremurile de pe beaucoup urmă, de difficultés dans la vie sociale, multe greutăți în viața socială, la vie religieuse. viața religioasă, Mais c'est un temps de préparation. care este un timp de pregătire. Et je voudrais insister sur ce mot préparation. Și aș vrea să insist pe acest cuvânt, pregătire. Préparez-vous pour des temps difficiles. Pregătiți-vă pentru vremuri grele. Préparez vos vies spirituelles. Pregătiți viețile voastre spirituale. Préparez-vous à avoir une vie de prière. Pregătiți-vă să aveți o viață de rugăciune. C'est un temps aussi de réflexion. Și este un timp de gândire. Vous savez, quand tout va bien, Știți, când totul este bine, vous n'avez pas le temps de réfléchir sur les priorités de la vie. nu aveți timp să vă gândiți la prioritățile vieții. Mais quand le danger vient, Dar când pericolul vine, vous avez une autre vision sur votre futur. aveți o altă viziune despre viitorul vostru. Alors vous commencez à réfléchir Și începeți să vă gândiți. et vous vous posez des questions Și et vă des puneți questions. întrebări și întrebări. Certainement que les événements négatifs nous poussent à réfléchir. Cu siguranță evenimentele negative ne împing să ne gândim. La Bible nous montre aussi dans l'Apocalypse que c'est un temps de sanctification. Biblia ne arată în Apocalipsa de asemenea că este un timp de sfințire. Que celui qui est saint se sanctifie encore et celui qui est injuste reste dans son Că injustice. cel care este sfânt să se sfințească și cel care este nedrept să rămână în nedreptatea lui. Donc ce temps de sanctification, c'est un temps de correction, Și se acest corriger. timp de sfințire este un timp de a ne corecta, de rectifier sa vie. de a rectifica viața. C'est un temps où nous devons être sérieux avec Dieu. Un timp în care trebuie să fim serioși cu Dumnezeu. La Bible nous montre que l'Église doit arriver à un état de pureté. Biblia ne arată că biserica trebuie să ajungă la un punct de puritate. Et Dieu met ce symbole de l'Église comme une femme. Și Dumnezeu pune acest simbol al bisericii ca cel al unei femei. Une femme qui doit être vierge, sans tache, ni ride. Unei fecioare fără zbârcitură, fără pată. Et donc, nous ne devons pas être contaminés Și nu trebuie să fim contaminați avec les choses du monde qui sont contraires à la cu parole. lucrurile lumii care sunt contrare cuvântului. Nous devons vivre une vie de sanctification. Trebuie să trăim o viață de sfințire. Vous savez, bien souvent, nous avons prêché, nous avons entendu beaucoup de prédications sur un évangile, j'allais dire, à l'eau de rose, un évangile moderne, Am auzit multe predici despre o evanghelie modernă. ou un évangile où vous pouvez venir à Dieu pour obtenir les choses, mais sans sacrifice, O evanghelie care puteți să veniți la Dumnezeu să obțineți lucruri, dar fără sacrificii. où la notion de la repentance est diluée, Unde noțiunea pocăinței este diluată. où la vérité sur la sanctification est diminuée. Unde adevărul despre sfințire este diluat. La Bible dit que dans les derniers temps, les gens ne supporteront plus la sainte doctrine. Biblia spune că în vremurile de pe urmă oamenii nu vor mai asculta Sfânta C'est Doctrină. un temps de Este sanctification. un timp de sfințire. C'est un temps où nous devons voir si notre vie est conforme à la parole de Este Dieu. un timp în care trebuie să vedem dacă viețile noastre sunt conform cuvântului C'est lui un Dumnezeu. temps de séparation. Este un timp de despărțire. C'est nous séparer de ce qui est vil. Să ne despărțim de ce este rău. Et comme la Bible dit, séparer ce qui est vil de ce qui est pur. Biblia spune să separăm ce este rău de ce este bun. Donc chacun d'entre nous, dans notre vie personnelle, nous devons faire des séparations. Fiecare în viața noastră personală trebuie să facem separări. Et c'est vrai que nous, les prédicateurs, nous ne savons pas comment amener ce genre de vérité Și parfois. noi, câteodată predicatori, nu știm cum să aducem aceste adevăruri. Nous ne voulons pas blesser les Nu personnes. vrem să rănim persoanele. Mais pourtant,
quand nous serons en face du Seigneur, Dar totuși când vom fi în fața Domnului, nous serons les premiers responsables vom fi primii si responsabili. nous avons annoncé tout le conseil de Dieu, toute la vérité. Dacă am anunțat tot adevărul. Et c'est pour cela qu'il est temps de réfléchir. De aceea este timpul să ne gândim, Est-ce que notre cœur est encore attaché aux choses du monde qui ne plaisent pas à Dieu? oare inima noastră mai este legată de lucrurile lumii care nu-i plac lui Dumnezeu? Dieu veut la sanctification. Dumnezeu vrea simțire. Sans cela, personne ne verra la gloire de Dieu. Fără asta nimeni nu va vedea fața lui Et c'est ce Dumnezeu. que la Bible nous dit. Este ceea ce ne spune Biblia. La Bible dit, vous ne pouvez pas aimer le monde et aimer le Seigneur. Biblia spune că nu puteți să iubiți lumea și să iubiți și pe Domnul. Quel que soit le domaine de ta vie. Oricare ar fi domeniul vieții Regarde tale, si tu prospères, si tu progresses dans la sanctification. uită-te dacă progresezi în sfințire. Et je dis bien prospérer aussi. Și eu spun de asemenea să prosperi. Parce que la sanctification ne t'avilit pas, ne t'abaisse pas, mais te fait prospérer. Pentru că sfințirea nu te înzoșește, te ridică. Parce que plus tu te sanctifies, Pentru că cu cât te sfințești, plus tu prospères dans la gloire de Dieu. cu atât mai mult prosperi în slava lui Dumnezeu. Amen. C'est un temps aussi, il faut être enraciné dans la Este foi. un timp în care trebuie să fii înrădăcinat în credință. Le vent va souffler, Vântul va bate, les maladies vont souffler, bolile vor veni et tu dois résister à și cela. trebuie să reziști la asta. Tu dois être enraciné dans la Trebuie să fii foi. înrădăcinat în credință. Amen. Vous savez que ce qui est contraire à la foi, Știți ce este bien contrar sûr, c'est l'incrédulité, credinței, bineînțeles, este necredința. mais la peur. Dar teama, La peur paralyse ta foi. frica paralizează credința. Et voilà, à cause de tous ces événements, Și iată, din cauza la toate nous aceste sommes evenimente, confrontés à l'esprit de peur. suntem confruntați cu duhul de frică. Qui va vaincre? La foi ou la peur? Cine va învinge, credința sau frica? C'est pour cela qu'il est très important pour nous De aceea este foarte important pentru noi d'être vraiment enracinés dans la foi să fim înrădăcinați în credință, afin d'écarter tout esprit de peur. ca să îndepărtăm orice duh de frică. Lisez le psaume 91 Citiți Psalm 91, qui nous montre, qui nous fortifie care ne arată că ne întărește dans la foi en ce que Dieu va nous garder de toute maladie. în credință și că Dumnezeu ne va păzi de orice boală. Bien sûr, nous devons faire notre part. Bineînțeles, noi trebuie să facem partea noastră. Mais comme je l'ai dit tantôt, on ne sait Dar pas cum am tout spus mai prévoir. devreme, nu putem să prevedem tot. Il y a un domaine où nous avons besoin de la grâce de Dieu. Este un domeniu în care avem nevoie de harul lui Dumnezeu. Amen. Alors, je voudrais aussi vous lire un passage de la parole de Dieu. Și aș vrea să mai citim un pasaj în Cuvântul lui Dumnezeu, Et c'est dans 2 Pierre. în 2 Petru. Alors, c'est 2 Pierre, deuxième épître de Pierre, chapitre 3. 2 Petru, capitolul 3, Et c'est, on va lire à partir du verset 1. începând la versetul 1. Voici déjà, bien-aimés, la seconde lettre que je vous écris. Dans l'une et dans l'autre, je cherche à éveiller par des avertissements votre saine intelligence. Prea iubiților, aceasta este a doua epistolă pe care vă scriu. În amândouă caut să vă trezesc mintea sănătoasă prin înștiințări, Afin que vous vous souveniez des choses annoncées d'avance par les saints prophètes et du commandement du Seigneur et Sauveur enseigné par vos apôtres. ca să vă fac să vă aduceți aminte de lucrurile vestite mai dinainte de Sfinții Proroci și de porunca Domnului și Mântuitorului nostru dată prin apostolii voștri. Nous voyons déjà ici Vedem deja aici que les choses qui ont été annoncées d'avance par les prophètes de lucrurile care au fost deja anunțate mai dinainte de profeți et aussi de ce que les apôtres ont enseigné. și de ceea ce apostolii au învățat. Sachez avant tout que dans les derniers jours, il viendra des moqueurs avec leur raillerie et marchant selon leur propre convoitise. Înainte de toate, să știți că în zilele din urmă vor veni batjocoritori plini de batjocuri care vor trăi după poftele lor. Ils disent, où est la promesse de son avènement? Car depuis que les pères sont morts, tout demeure comme dès le commencement de la création. Și vor zice, unde este făgăduința venirii lui? Căci de când au adormit părinții noștri, toate rămân așa cum erau de la începutul zidirii. Ils veulent ignorer, en effet, que des cieux existèrent autrefois par la parole de Dieu, ainsi qu'une terre tirée de l'eau et formée au moyen de l'eau. Căci în adins se fac că nu știu că odinioară erau cerul și un pământ scos prin cuvântul lui Dumnezeu din apă și cu ajutorul apei.
et que par ces choses le monde d'alors périt, submergé par l'eau. Și că lumea de atunci a perit tot prin ele necată de apă. Mais par la même parole, les cieux et la terre d'à présent sont gardés et réservés pour le feu, pour le jour du jugement et de la ruine des hommes impies. Iar cerurile și pământul de acum sunt păzite și păstrate prin același cuvânt pentru focul din ziua de judecată și de păire a oamenilor nelegiuiți. Mais il y a une chose, bien-aimés, que vous ne devez pas ignorer, c'est que devant le Seigneur, un jour est comme 1000 ans, et 1000 ans sont comme un jour. Dar, prea iubiților, să nu uitați un lucru, că pentru Domnul o zi este ca 1000 de ani și 1000 de ani sunt ca o zi. Le Seigneur ne tarde pas dans l'accomplissement de la promesse, comme quelques-uns le croient, mais il use de patience envers vous, ne voulant pas qu'aucun périsse, mais voulant que tous arrivent à la repentance. Domnul nu întârzie în împlinirea făgăduinței Lui, cum cred unii, ci are o îndelungă răbdare pentru voi și dorește ca niciunul să nu piară, ci toți să vină la pocăință. Amen. Alors, je voudrais juste souligner quelques mots Aș vrea să subliniez câteva cuvinte par rapport à ce passage que je viens de citer. în raport cu acest pasaj care l-am citit. Dieu avertit. Dumnezeu avertizează. Il est dit ici, je cherche à éveiller par des avertissements votre saine intelligence. El spune aici, caut să vă treziți mintea sănătoasă prin înștiințări. Nous sommes sans excuse, Dieu nous avertit. Noi suntem fără scuze, Dumnezeu ne avertizează. Et il utilise encore aujourd'hui des prophètes. Și folosește încă astăzi profeți. Absolument. Absolut. Et c'est pour cela que si Dieu a prévu des prophètes, c'est pour nous aider à rester éveillés. Dacă Dumnezeu a prevăzut profeți, este ca să ne ajute să rămânem treji. Nous connaissons le ministère puissant et important du frère William Branham, Cunoaștem slujba importantă a fratelui Branham. mais le frère Branham est décédé. Fratele Branham a murit. Il doit y avoir encore des prophètes, Trebuie să fie încă profeți. des gens qui avertissent. Oameni care avertizează. Parce que ces 5 ministères Pentru că aceste 5 seront slujbe toujours vor valables fi mereu valabile jusqu'au retour du Seigneur. până la întoarcerea Domnului. C'est pour cela que ma vision est assez large De aceea, viziunea mea este destul de et largă elle n'est pas limitée à un seul și ministère nu este limitată la o singură slujbă ou à un seul prophète. sau la un singur profet. Il y a probablement et certainement des prophètes majeurs, Sunt probabil profeți majori, mais il y a d'autres prophètes dar aussi sunt și alți profeți qui parlent encore aujourd'hui de la part du care Seigneur. vorbesc încă astăzi din partea Domnului. La deuxième chose que je voudrais souligner, Al doilea lucru care vreau să-l subliniez c'est que dans ces derniers jours, este că în aceste vremuri de pe comme nous urmă, l'avons lu, cum am citit, il viendra des moqueurs. vor veni batjocoritori. Combien de fois nous n'entendons pas des moqueries, que ce soit en public, à la télévision ou par d'autres moyens, la moquerie au sujet de Dieu. De câte ori nu auzim batjocuri față de Dumnezeu la televizor, la radio. On a aussi fait un film sur Jésus-Christ et le cataloguant de homosexuels. S-a făcut un film despre Domnul Iisus catalogându-l de homosexual. Les gens seront des moqueurs. Oamenii vor fi On se batjocoritori. moque de Dieu. Își bat joc de On se Dumnezeu. moque de la grâce de Își Dieu. bat joc de harul On lui se Dumnezeu. moque de l'amour du Seigneur. Își bat joc de dragostea lui Dumnezeu. On se moque de l'offre de Dieu. Își bat joc de oferta lui Dumnezeu. Et la Bible nous dit aussi, Și Biblia ne spune de asemenea, au verset 5, la versetul 5, ils veulent ignorer. în adin se facă nu știu, Ils veulent ignorer en effet que des cieux existèrent autrefois par la parole de Dieu. căci în adin se facă nu știu că odinioară erau ceruri și un pământ scos prin cuvântul lui Je Dumnezeu. voudrais simplement souligner ce mot, ils veulent ignorer. Aș vrea să subliniez acest cuvânt, în adin se facă nu știu. Vous savez, il y a des personnes qui désirent connaître la vérité, Și sunt oameni care doresc să cunoască et il y a adevărul des personnes qui fuient la și vérité. sunt persoane care fug de Ils adevăr. veulent ignorer Vor să ignoreze la vérité. adevărul. Ils ne veulent pas sonder la Bible. Nu vor să cerceteze Biblia. Non, non, j'en ai pas besoin. Nu am nevoie. Non, non, je me suis fait à moi-même. Eu mă J'ai ma propre cred în vie. mine. Am Oh, je propria crois en mea Dieu, viață. mais à ma manière. Eu cred în Dumnezeu, Oui, dar oui, în c'est bien felul gentil. meu este bine. Ils veulent ignorer. Ils Ils ne vor să veulent ignoreze. pas faire un face-à-face avec la réalité. Nu vor să stea față în față cu realitatea. Faire un face-à-face avec le péché. Să stea față în față cu păcatul. Ils essaient d'apaiser leur conscience sur leur vie qui est une vie de débauche parfois. Vor să-și liniștească conștiința lor de o viață de păcat. Alors quel est le temps que nous vivons Și maintenant? care este vremea în care trăim acum? C'est un temps pour se repentir. Este un timp pentru a ne pocăi. Voilà
ce message que je voudrais vous partager. Iată acest mesaj care aș vrea să vi-l împărtășesc. Les signes des temps de la fin. Semnele sfârșitului timpului. C'est un temps où nous observons les signes qui s'accomplissent devant nous. Este un timp în care vedem semnele care se împlinesc în fața noastră. Mais il ne suffit pas d'observer les signes, Dar nu este suficient să observăm semnele, mais les signes nous parlent du temps que nous vivons. pentru că semnele ne vorbesc de timpul în care trăim. Et qu'est-ce que nous devons faire pendant ce temps, ce Ce moment trebuie să facem actuel? în această vreme actuală? Se repentir. Să ne pocăim. Pour cela, je voudrais vous lire un Pentru deuxième aceasta aș passage. vrea să citesc un alt pasaj Dans l'Épître aux Romains, în Romani, au chapitre 2. la capitolul 2. Bien sûr, si vous lisez le contexte dans Romains chapitre 1, Bineînțeles, dacă citiți contextul în Roman, capitolul 1, on nous parle de la débauche qui va venir sur cette terre. ne vorbește despre destrăbălarea care va veni pe acest Et vous pământ. connaissez toutes ces lois Și qui cunoașteți toate aceste favorisent legi l'immoralité. care favorizează imoralitatea. Et donc, ici, suite à ce texte du chapitre 1, qu'on nous parle de toute cette débauche, Aici, în urma capitolului 1, care ne vorbește despre toată această destrăbălare, voilà la suite. iată ce urmează. Romains chapitre 2, verset 2. Roman, capitolul 2, versetul 2. Nous savons en effet que le jugement de Dieu contre ceux qui commettent de telles choses est selon la vérité. Știm în adevăr că judecata lui Dumnezeu împotriva celor ce săvârșesc astfel de lucruri este potrivită cu adevărul. Et penses-tu, ô homme, qui juge ceux qui commettent de telles choses et qui les fait, que tu échapperas au jugement de Dieu? Și crezi tu, omule, care judeci pe cei ce săvârșesc astfel de lucruri și pe care le faci și tu, că vei scăpa de judecata lui Dumnezeu? Ou méprises-tu les richesses de sa bonté, de sa patience et de sa longanimité, ne reconnaissant pas, oui, que la bonté de Dieu te pousse à la repentance? Sau disprețuiești tu bogățiile, bunătății, îngăduinței și îndelungei lui răbdări? Nu vezi tu că bunătatea lui Dumnezeu te îndeamnă la pocăință? Mais par ton endurcissement et par ton cœur impénitent, tu t'amasses un trésor de colère pour le jour de la colère et de la manifestation du juste jugement de Dieu. Dar cu împietrirea inimii tale, care nu vrea să se pocăiască, îți aduni o comoară de mânie pentru ziua mâniei și arătării dreptei judecății a lui Dumnezeu, Qui rendra à chacun selon ses œuvres. care va răsplăti fiecăruia după faptele lui. Il réserve la vie éternelle à ceux qui, par la persévérance à bien faire, cherchent l'honneur, la gloire et l'immortalité. Și anume că va da viața veșnică celor ce prin stăruința în bine caută slava, cinstea și nemurirea, Mais l'irritation et la colère à ceux qui, par un esprit de dispute, sont rebelles à la vérité et obéissent à l'injustice. și va da mânie și urgie celor ce din duh de gâlceavă se împotrivesc adevărului și ascultă de nelegiuire. Donc nous voyons ici que la bonté de Dieu te pousse à la repentance. Vedem aici că bunătatea lui Dumnezeu te împinge la pocăință. Tous ces événements-là doivent te pousser à te Toate repentir. aceste evenimente trebuie să te împingă să te pocăiești. Tous ces événements-là doivent te pousser à chercher Dieu, Toate aceste evenimente trebuie să te împingă să cauți pe Dumnezeu. à penser pas seulement à toi, Nu să te gândești doar la tine, mais à celui qui t'a créé. ci să te gândești la Cel care te-a creat. Un temps pour prier. Un timp pentru a ne ruga. Peut-être que plusieurs ne sont plus habitués à prier. Poate că mai mulți nu mai sunt obișnuiți să se roage. Ou n'ont jamais prié. Sau niciodată nu s-au rugat. Mais c'est un temps pour toi, à travers ces événements, de penser à Dieu, Dar este un timp pentru tine prin aceste evenimente să te gândești la Dumnezeu. de lui parler, Să-i vorbești, de lui poser des questions să-i pui întrebări et aussi de te repentir, și să te pocăiești. d'analyser ta vie. Să-ți analizezi viața. Alors, c'est très important aussi de savoir Este foarte important să vezi que Dieu parle de la miséricorde et du jugement. că Dumnezeu vorbește despre milă și judecată. Et dans le passage que nous avons lu dans Pierre, Și în pasajul care l-am citit în Petru, et je voudrais juste reprendre un verset, și aș vrea să reiau un verset, voilà. C'est le verset 9 de 2 Pierre, chapitre 3. 2 Petru, capitolul 3, versetul 9.
Le Seigneur ne tarde pas dans l'accomplissement de la promesse comme quelques-uns le croient, mais il use de patience envers vous, ne voulant pas qu'aucun périsse, mais voulant que tous arrivent à la repentance. Domnul nu întârzie în împlinirea făgăduinței Lui cum cred unii, ci are o îndelungă răbdare pentru voi și dorește ca niciunul să nu piară, ci toți să vină la pocăință. Dieu ne veut pas que l'homme périsse. Dumnezeu nu vrea ca omul să moară. Dieu est un Dieu d'amour. Dumnezeu este un Dumnezeu al dragostei. Mais Dieu veut que nous puissions être sérieux avec lui. Dar Dumnezeu vrea ca noi să fim serioși cu El. Dieu veut que nous puissions l'accepter de tout notre cœur. Dumnezeu vrea ca să-L acceptăm din toată inima. Qu'il soit notre ami, Să fie prietenul nostru, notre sauveur, mântuitorul et nostru aussi notre Seigneur. și Domnul nostru. C'est lui notre Créateur. El este Creatorul Et nous nostru devons revenir à lui. și trebuie să revenim la El. Le monde a tout fait pour nous séparer de Dieu. Lumea a făcut tot ca să ne Le monde despartă nous propose de tellement Dumnezeu. de choses pour essayer de remplacer Dieu. Lumea ne propune atâtea lucruri ca să-L înlocuiască pe Dumnezeu. Mais c'est nécessaire des événements qui nous interpellent, Dar sunt necesare evenimente ca să ne qui nous interpeleze, poussent à réfléchir să ne împingă să ne gândim sur le sens de la vie. despre sensul vieții. Alors toi qui m'écoutes, Atunci, tu care mă peut-être asculți, que tu n'es pas encore croyant. poate că tu încă nu ești credincios. Peut-être que tu ne connais rien au sujet de cet évangile. Poate că nu cunoști nimic despre această Evanghelie. Je t'invite à réfléchir. Te invit să te gândești. Je t'invite à prier Te invit să te rogi et à demander à Dieu, și să ceri lui Dumnezeu. Seigneur, fais-toi connaître à moi. Doamne, fă-te cunoscut mie. Sonde mon cœur. Cercetează-mi inima. Regarde si je suis sur le chemin de la vie. Uită-te dacă sunt pe calea vieții. Dieu n'est pas un Dieu dans sa nature pour juger, Dumnezeu nu este în natura lui cineva ca să judece, mais il ne veut pas juger. dar el nu vrea să Il judece. ne veut pas que l'homme périsse. Nu vrea ca omul să piară. Et vous savez, un Dieu d'amour, il doit toujours avertir. Și un Dumnezeu al dragostei mereu trebuie să Un avertizeze. papa, il avertit toujours ses enfants afin que ses enfants n'aient pas de problème ou un accident. Un tată mereu își avertizează copiii ca să nu aibă probleme, să nu aibă Vous savez, accidente. parfois les gens condamnent Dieu. Știți, câteodată oamenii îl condamnă pe Dumnezeu. Oh, Dieu, il est comme ça, c'est un dictateur. Dumnezeu este așa, este un dictator. Il permet, il aime les guerres, il permet la méchanceté, comme si Dieu voudrait ces choses-là. Lui îi plac războaiele, îi place răutatea, ca și Dieu ne Dumnezeu veut vrea pas aceste ces lucruri. choses-là. Dumnezeu nu vrea aceste Mais lucruri. ces choses-là sont simplement le produit de notre incrédulité et de notre rébellion vis-à-vis de Aceste Dieu. lucruri sunt doar produsul rebeliunii noastre față de Dumnezeu. Sachez une chose, Să știți un lucru, nous sommes dans un tournant. suntem într-o întorsătură. Une page de l'histoire va se tourner. O pagină a istoriei se va da. Et cette page, la Bible appelle la grâce. Și Biblia numește această pagină Harul. Vous savez, la mort, elle existe. Știți, moartea există. Vous allez me dire, oh, moi je vis, je Veți respire, spune, eu tout va bien. trăiesc, respir, On ne totul pense este pas bine. tellement à la mort. Nu prea ne gândim la moarte. La fin de la grâce, elle existe aussi. Sfârșitul Harului de asemenea Oui, există. non, mais non, Dieu est bon, voilà. Non, Dumnezeu este bun. Dieu, il pardonne. Dumnezeu iartă. Mais la Bible nous montre que cette page-là va se tourner. Ne spune că această pagină se va Et întoarce. il y a une nouvelle page qui va Și commencer. va fi o nouă pagină. C'est la page de la colère de Dieu. Pagina mâniei lui Dumnezeu. Comme la mort est une réalité, Cum moartea este o la realitate colère de Dieu sera une réalité și aussi. mânia lui Dumnezeu va fi o realitate. C'est pour cela De que aceea Dieu nous invite Dumnezeu ne invită à nous réconcilier avec le să ne Seigneur, împăcăm cu Domnul. à voir si notre vie est en ordre avec lui. Să vedem dacă viața noastră este în ordine cu Je El. voudrais m'adresser aussi aux croyants. Și aș vrea să mă adresez și la credincioși. Vous ne devez pas être un chrétien à moitié. Nu trebuie să fiți un creștin pe jumătate. Vous devez être un vrai chrétien, Trebuie să fiți un adevărat creștin. un bon chrétien. Un bun creștin. Vous savez, quelqu'un qui veut grandir peut-être dans le sport ou dans les arts, Știți, cineva care vrea să crească, să înainteze în sport sau în artă, qu'il est passionné par cela, este pasionat de asta. alors il fait tous ses efforts El își depune toate pour être eforturile le meilleur. ca să fie cel mai bun. Et je t'invite aussi à faire tous tes efforts, Și te invit să-ți faci tot efortul, pas simplement pour être un nu chrétien, doar ca să fii un mais creștin, pour être le meilleur. ci să fii cel mai bun. Non pas pour essayer de concurrencer quelqu'un d'autre, Nu doar să fii în concurență cu altcineva, mais pour toi-même. ci cu tine. Je vais être un meilleur chrétien qu'hier. Vreau să fiu un creștin mai bun decât ieri. Je vais être le meilleur. Vreau să fiu cel mai bun. Le meilleur par rapport à la personne que je suis et par rapport à avant. Mai bun decât persoana care sunt acum și cum am fost înainte. Je vais être meilleur. Vreau să fiu mai bun.
Amen. Gloire au Seigneur. Alors, juste pour conclure, Acum, ca să terminăm, je voudrais vous dire que dans ce temps de difficulté, că în aceste vremuri de où nous dificultăți voyons tous ces signes de la fin des temps, și vedem toate aceste semne a sfârșitului vremii, nous voyons que Dieu utilise toujours les mêmes méthodes. vedem că Dumnezeu folosește mereu aceleași metode. Peut-être la présentation est différente, Poate prezentarea este diferită, mais ce sont les mêmes méthodes. dar sunt aceleași metode. Dieu nous demande de rentrer dans ce terrain de sécurité. Dumnezeu ne cere să intrăm pe acest pământ de securitate. Vous savez, les gens construisent des abris atomiques, Și oamenii construiesc buncăre, mais cela ne résistera jamais à la colère de Dieu. dar acestea nu vor rezista niciodată la mânia lui Dumnezeu. Mais il y a un abri de sécurité. Dar este un buncăr de securitate, C'est Jésus-Christ. este Iisus Hristos. Comme il en était du temps des Hébreux, Cum a fost dans pe timpul evreilor, le livre d'Exode, în cartea Exodul, Dieu demandait, exigeait qu'il y ait un signe Dumnezeu a cerut ca să fie un semn sur chaque linteau des maisons, pe ușorii ușii. le signe du sang d'un agneau. Semnul era sângele unui miel. Et c'est pour cela est un type pour nous aujourd'hui. Și este un tip pentru noi astăzi. C'est-à-dire que dans le livre d'Exode, Adică în cartea Exodul, quand l'ange voyait le signe, când îngerul vedea semnul, alors la maison était sous la protection. casa era protejată. Nous, si nous avons ce signe-là, Noi dacă avem acest semn, vous savez, la Bible est comme un livre mathématique. Biblia este ca o carte matematică. C'est-à-dire que, vous voyez, l'Ancien Testament est vraiment une ombre du Nouveau Testament. Vedeți, Vechiul Testament este o umbră a Noului Tout Testament. est parfait. Totul este perfect. Maintenant, le signe que Dieu nous demande, Acum semnul care Dumnezeu ne-l cere, ayez le signe du Saint-Esprit. să aveți semnul Duhului Sfânt. Si le diable voit Christ en vous, Dacă diavolul vede pe Hristos în il ne voi, peut pas vous atteindre. nu poate să vă atingă. Parce que Christ est immortel. Pentru că Hristos este nemuritor. Amen. Il est éternel. Este etern. Alors, s'il voit le Saint-Esprit en vous, Christ en vous, Dacă îl vede în voi Duhul Sfânt pe vous Hristos, serez à l'abri. veți fi la adăpost. Je vous invite Vă invit à accepter Jésus. să-L acceptați pe Iisus. Pas simplement l'accepter dans votre tête, Nu doar să-L acceptați în mais de capul le vostru, laisser entrer en să-L vous. lăsați să pătrundă în Et que voi. c'est lui qui soit le maître de votre vie. Și El să fie stăpânul vieții voastre. Sachez une chose, Să știți un lucru. il prendra soin de vous, El va avea grijă de parce voi. qu'il est le bon berger. Pentru că El este păstorul Que bun. le Seigneur vous bénisse. Domnul să vă Je binecuvânteze. voudrais peut-être chanter un chant Aș vrea să cânt o cântare qui nous parle de l'amour de Dieu. care ne vorbește despre dragostea lui Dumnezeu. Les chants sont un moyen pour encourager. Cântările sunt un mijloc pentru a încuraja. Encourager à connaître Dieu A încuraja să cunoaște pe Dumnezeu et aussi à mieux le connaître. și să-L cunoaște mai bine. Un chant qui est très connu, O cântare care este foarte cunoscută. Grâce infinie de notre Dieu. Mărețul Har. Grâce infinie de notre Dieu, qui un jour m'a sauvé. J'étais perdu, errant de lieu en lieu, quand il m'a retrouvé. Allez, sous l'alma pris, tout des vacances, piedonera, calma, agasi, des mots, des mascamas. Alors, sa grâce saisit mon cœur, de rien de fuir.
fardeau délivré. Allez, sul mai razza saru ocere cestomieras onarula raies prière grâce infinie de notre Dieu, que nous puissions profiter, Să putem să profităm, bénéficier au să maximum beneficiem la maxim de la grâce de notre de Dieu. harul Dumnezeului nostru. Je voudrais rechanter ce premier couplet en français. Vreau să mai cântăm această primă strofă în franceză. Grâce infinie. Gras infinit, Je ne sais har pas si infinit. vous réalisez Nu știu cela. dacă realizați aceasta. Christ est venu sur cette terre. Hristos a venit pe acest pământ, Il est monté sur la croix a volontairement. urcat pe cruce voluntar. Il a démontré ce qu'est la grâce. El a arătat ce este harul, Mourir să moară pour des pécheurs. pentru păcătoși, Mourir aussi pour ses ennemis. să moară de asemenea pentru dușmanii Afin lui, qu'ils puissent réaliser ca ei să sur quel realizeze chemin ils se trouvent. pe ce cale sunt Et accepter l'amour de și Dieu. să accepte dragostea lui Dumnezeu. Ce passage qui nous dit dans la Acest Bible, pasaj care ne spune în Biblie, car Dieu a tant aimé le monde fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, qu'il a donné son Fils unique, că a dat pe singurul Său Fiu, afin que quiconque croit en lui ca oricine crede în El ne périsse point, să nu piară, mais il a vie ci éternelle. să aibă viața veșnică. N'attendez pas que cette page de la grâce se tourne. Să nu așteptați ca această pagină a Harului să se întoarcă. Le mot trop tard, il existe aussi. Cuvântul prea târziu există. Je ne veux pas que vous veniez trop tard. Nu vreau ca să veniți prea târziu. Venez à la grâce de Dieu. Veniți la Harul lui Dumnezeu. Grâce infinie de notre Dieu, qui un jour m'a sauvé. J'étais perdu, errant de lieu en lieu, quand il m'a retrouvé. Je voudrais avoir un moment de prière avec Aș vous. vrea să am un moment de rugăciune cu voi. Je sais qu'il y a des incroyants aussi qui parfois regardent Știu că sunt necredincioși care câteodată se uită pe internet, notre live. pe acest video al nostru. Alors, je voudrais vous demander, à vous qui ne connaissez pas encore le Aș Seigneur, vrea să vă cer vouă care nu-L cunoașteți pe qui Domnul, n'avez pas encore donné votre cœur au care Seigneur, încă nu v-ați dat viața Domnului, je vous propose de prier. vă propun să ne rugăm. Pendant ce temps de În grâce, timpul acestui har, je voudrais timp que de har, chacun puisse avoir ce privilège aș vrea ca fiecare să aibă acest privilegiu d'écouter l'Évangile să asculte et de Evanghelia donner sa vie à și Jésus. să-și dea viața Domnului. Seigneur mon Dieu, Doamne, nous venons à toi. ne venim la Tine, Nous te demandons pardon. îți cerem iertare, Nous t'avons négligé. te-am neglijat, Nous avons voulu rester parfois dans l'ignorance am vrut să rămânem deseori în ignoranță, parce que nous aimions mieux vivre dans le péché que dans la vérité. că ne-a plăcut să trăim mai mult în păcat decât în adevăr. Seigneur, mais tu es venu pour nous délivrer Doamne, dar Tu ai venit ca să ne eliberezi de notre ignorance, de neștiința noastră, de notre orgueil. de mândria noastră. Seigneur mon Dieu, Doamne, que tu puisses toucher chaque cœur să atingi fiecare inimă qui est à l'écoute de ce programme. care ascultă acest program. Tu connais ceux qui sont dans les difficultés, Tu îi cunoști pe cei care sunt în greutăți, peut-être dans le doute poate à ton în, sujet. în îndoială despre Tine. Touche les cœurs. Atinge-le inima. Démontre que tu es le Dieu véritable, Arată că Tu ești Dumnezeul adevărat. celui qui a prophétisé ces événements Cel dans la care Bible, a profețit aceste evenimente în qui Biblie, a accompli ce que ta bouche a dit. care împlinește ceea ce gura Ta a spus. Père, touche les cœurs. Tată, atinge inima. Sauve pendant ces temps difficiles les âmes. Mântuiește în Sunt aceste pierdute. timpuri grele sufletele care sunt pierdute. Interpelle les cœurs. Doamne, interpelează inima. Attire-les à toi. Atrage-le la Tine. Seigneur, ouvre leurs yeux. Deschide-le ochii. Ouvre leur cœur. Deschide-le inima. Nous sommes à la fin des temps. Noi suntem la sfârșitul Comme tu timpului. l'as dit dans ta Cum parole. ai spus în cuvântul Tău. Seigneur, bientôt c'est ta colère qui va agir sur cette terre. Doamne, în curând mânia Ta va veni pe acest Et nous pământ. ne voulons pas
être dans ce temps-là. Și nu vrem să fim în acele vremuri. Nous voulons vivre ta grâce Vrem să et trăim l'accepter de harul tout tău notre cœur. și să-L acceptăm din toată inima. Seigneur, je te prie aussi pour tous les croyants. Doamne, eu te rog de asemenea pentru toți credincioși. Peut-être que nous, les croyants, nous ne sommes pas à la hauteur que tu nous demandes. Poate noi credincioși nu suntem la înălțimea care tu ne ceri. Nous avons pris trop à la légère ta Am grâce. luat prea lejer harul Nous te tău. demandons pardon. Îți cerem iertare. Et nous te demandons que tu nous revelles dans le zèle, dans l'amour pour toi. Și îți cerem să ne înnoiești în zelul și dragoste pentru Seigneur, Tine. touche notre cœur. Doamne, atinge inima Que noastră. ces temps difficiles nous poussent à une nouvelle Ca repentance, aceste vremuri grele să ne împingă la o nouă pocăință. une nouvelle consécration pour O nouă toi. consacrare. Seigneur, pentru nous ne voulons pas être insensibles à Donne- tous ces événements, Tine. Nu vrem să fim insensibili la aceste evenimente. au message que tu veux nous communiquer à travers tous ces avertissements. La mesajul care vrei să ne-l comunici prin aceste Seigneur, avertismente. Réveille-nous, Doamne, trezește-ne. pousse-nous aussi, nous en tant que croyants, Împinge-ne pe à une noi plus ca grande repentance, și creștini la o mai mare pocăință. afin que notre vie soit consacrée à toi Ca vieții noastre să fie consacrate ție. et que le signe Și ca semnul du Saint-Esprit Duhului Sfânt soit visible, să fie vizibil, soit réel să fie adevărat à l'intérieur în interior, comme à l'extérieur. ca și în exterior. C'est ce que nous te demandons, Père. Este ceea ce cerem, Tată. C'est un temps de scellement. Este un timp de pecetluire. C'est un temps où tu veux sceller tes authentiques chrétiens, Este un timp unde vrei să-ți pecetluiești autenticii afin creștini. que l'ange de la mort Ca îngerul morții ne puisse pas atteindre tes enfants. să nu poată să atingă copiii Je tăi. te remercie, Père, Îți mulțumesc, Tată. au nom de Jésus-Christ. În numele Domnului Isus. Amen. Amin. Amen. Je voudrais terminer par un dernier chant. Aș vrea să termin prin o ultimă cântare. C'est une chose extraordinaire Este un lucru extraordinar d'avoir rencontré Jésus-Christ. de a-L întâlni pe Iisus Hristos. Je ne l'aurais pas dû il y a quelques années de cela, N-aș fi spus acum ceva ani, mais maintenant que je suis chrétien, dar acum că sunt je creștin, peux dire que c'est une chose pot să extraordinaire spun că este un lucru extraordinar. de connaître le Seigneur dans sa vie. Să-L cunoști pe Domnul în viața ta. J'ai rencontré le Dieu tout-puissant qui m'a libéré complètement. Comment ne pas te louer pour tout ce que tu as fait? Comment ne pas te louer, Seigneur? Comment ne pas te louer pour tout ce que tu as fait? Comment ne pas te louer, Seigneur? Jésus a enlevé mon péché. À la croix où il fut crucifié. Comment ne pas te louer pour tout ce que tu as fait? Comment ne pas te louer, Seigneur? Comment ne pas te louer pour tout ce que tu as fait? Comment ne pas te louer, Seigneur? Mon cœur est triste et accablé. Ton bras puissant d'amour m'a relevé. Comment ne pas te louer pour tout ce que tu as fait? Comment ne pas te louer, Seigneur? Comment ne pas te louer pour tout ce que tu as fait? Comment ne pas te louer, Seigneur? Alors en roumain, nu te laudam pentru tot ce tu ne-ai dat. Nu te laudam, Doamne. Nu te laudam pentru tot ce tu ne-ai dat. Nu te laudam, Doamne. Alors, juste un dernier chant Doar o ultimă cântare, avant qu'on se quitte, înainte să ne despărțim, que le Seigneur puisse vraiment
nous bénir à travers ce que nous avons écouté Domnul să ne binecuvânteze prin ceea ce am ascultat et que nous puissions prendre attention à tous ces avertissements de la Bible. și să dăm atenție la toate aceste avertismente a Bibliei. Je cherche un chant en français et en roumain. Voilà. Alors, ce chant nous dit ainsi, Acest cântare ne spune așa: tout ce qui est dans le monde tot ce este în lume est un rêve passager. este un vis trecător. Tu peux chercher dans le monde, Poți să cauți în lume. tu ne vas pas trouver vraiment de l'aide. Nu vei găsi cu adevărat ajutor. Aujourd'hui, pourquoi tu ne viens pas au Seigneur? Azi de ce nu vii la Domnul? Ça, c'est donc la traduction pour le couplet en roumain. Este în strofa română. Et en français, c'est un peu différent. În franceză este un pic diferit. Mais que ce soit en français ou en roumain, Dacă să fie în franceză sau c'est un message pour chacun. este un mesaj pentru fiecare. Totul ce este în lume este un vis pecador. Chit pe cauta în lume, când nu vei găsi ajutor. Azi, de ce nu vii? Azi, de ce nu vii? Azi, de ce nu vii? Vino la Domnul tău. Les passions de ce monde ont brisé bien des cœurs. Partout le péché abonde et abonde la douleur. Viens, viens, Jésus t'appelle, viens, viens, ne résiste pas, viens, viens, ne rejette pas Jésus, le roi des rois. Trageți mai este viața și nu știi cum să o trăiești. Zile una după alta au trecut și tu treci. Azi, de ce nu vii? Azi, de ce nu vii? Azi, de ce nu vii? Vino la Domnul tău. Ton cœur est vide et crieux après la joie, la paix. Tu changes avec la vraie vie. Seul Jésus veut la donner. Viens, viens, Jésus t'appelle, viens, viens, ne résiste pas, viens, viens, ne rejette pas Jésus, le roi des rois. Azi, de ce nu vii? Azi, de ce nu vii? Azi, de ce nu vii? Vino la Domnul tău. Amen. Gloire au Seigneur. Alors, avant de se quitter, Înainte de a ne despărți, vous, mes frères et sœurs fraților, surorilor, de Marcinelle, de Marcinel, c'est vrai qu'on ne sait pas se voir, este adevărat, nu putem să ne vedem, mais comme disait l'apôtre Paul, dar cum spunea Apostolul Pavel, mon esprit est avec vous. Duhul meu este cu voi. Alors, qu'on puisse prier les uns Să pour ne les rugăm autres. unii pentru alții. Et que ces Și că événements-là aceste evenimente ne fassent pas diminuer notre foi, să nu facă să scadă ne credința fassent pas noastră, diminuer notre zèle pour să le nu Seigneur, scadă zelul nostru pentru mais Domnul, le contraire,
dar ci din nous contră fasse grandir, să ne facă să creștem, nous fortifie să ne întărească et fasse de nous des hommes mûrs și să dans facă noi l'évangile. oameni maturi ai Evangheliei. Que le Seigneur bénisse. Domnul să binecuvânteze. Je voudrais pas citer tous les noms, N-ar vrea să citesc Ça toate prendrait trop de numele, temps. va lua mult mais timp. tous mes frères et sœurs Toți de frații și l'Église surorile din biserica de noastră, Marcinelle, que le Seigneur vous Domnul bénisse. să vă binecuvânteze. Mais je voudrais vous proposer peut-être Vreau să vă avant de propun, înainte de clôturer, a termina, c'est de prier. să ne rugăm. Comme la Bible nous l'enseigne, Cum Biblia ne învață, de tous, pour tous ceux qui nous gouvernent. pentru toți cei care ne conduc, La Bible dit priez pour les rois, pour ceux qui nous dirigent. rugați pentru cei mari, pentru Vous savez, împărați. ils doivent prendre des grandes décisions Ei trebuie să ia decizii dans ces moments în particuliers, aceste momente qu'ils particulare puissent prendre les bonnes résolutions. și să ia rezoluții bune. Et la Bible dit, et c'est une chose juste et agréable Și devant le Seigneur, Biblia spune că este un lucru plăcut și agreabil de Domnului. prier pour ceux qui nous Să ne dirigent. rugăm pentru cei care ne conduc. C'est ce qu'on va faire. Este ceea ce vom Mais nous face. prierons aussi Ne vor ruga de asemenea pour tous ceux qui font un travail extraordinaire dans les hôpitaux, pentru toți cei care fac un lucru extraordinar în spitale, les médecins, medici, les infirmières, infirmieri, ou quel que soit le domaine dans le domaine médical, quel que soit le travail. oricare ar fi lucru în domeniul medical. Il est important de les Este soutenir dans la prière. important să-i susținem în rugăciune. Parfois, nous observons, on dit, oh les pauvres malheureux, Câteodată ne observăm și spunem, o on les săraci, plaint. îi Oui, plângem. c'est bien, mais Este Dieu bine. ne nous demande pas seulement Dar cela. Dumnezeu nu ne cere doar asta. La Bible dit aussi, priez pour tous les hommes. Biblia spune să ne rugăm pentru toți oamenii. Et cela est agréable aux yeux de Dieu. Aceasta este plăcut în ochii lui Dumnezeu. Alors, c'est ce que nous allons faire. Este ceea ce vom face. De prier pour ceux qui nous Să ne dirigent, rugăm pentru cei care ne conduc, de prier pour tous ceux qui travaillent dans les hôpitaux, pentru toți cei care lucrează în spitale et aussi nous allons prier și ne vor ruga pour cet esprit de mort, pentru acest duh de le moarte, coronavirus. coronavirus. Et sous l'autorité de Dieu, Și sub autoritatea lui Dumnezeu, le peuple peut se dresser, peut se poporul lever poate să se ridice, et de dire stop, să spună stop, et de dire arrière cette puissance de maladie. să spui înapoi acest duh de boală. Il y a beaucoup de personnes, des enfants innocents qui meurent. Sunt multe persoane inocente care Et nous vor pouvons copii crier à Dieu. și nu putem să strigăm Vous la Dumnezeu. savez, la Bible parle d'un exemple ainsi. Biblia vorbește de un C'est exemplu. David. David. Vous savez qu'il y a eu une épidémie Știți că a fost o epidemie du temps de în David. timpul lui David. Et quand la colère de Dieu avait frappé le pays, Și când mânia lui Dumnezeu a lovit à un certain țara, moment, David a dit stop. la un moment dat, Seigneur, David a arrête! zis, Doamne, oprește-te. Ça a été le cas avec Moïse. A fost cazul cu Moise. C'est encore le cas aujourd'hui. Este încă cazul astăzi. Nous avons une puissance que nous pouvons exercer à travers la prière Avem o putere prin rugăciune pour toucher le cœur de pentru Dieu a atinge inima lui Dumnezeu. et pour dire à la maladie Și stop. ca să spunem bolii stop, C'est ce que nous allons faire. este ceea ce vom face. Seigneur mon Dieu, Doamne, nous venons à travers le sacrifice de Jésus-Christ. venim prin jertfa lui Iisus Hristos. Aucun homme ne pourrait se présenter devant ta sainteté. Niciun om nu se poate prezenta înaintea sfințeniei tale, Mais c'est seulement à travers Christ que nous pouvons nous permettre de venir à toi. ci doar prin Hristos putem să ne permitem să venim la Parce tine. qu'il a payé le prix Pentru că El a plătit la rançon prețul, de nos péchés. răscumpărarea păcatelor noastre. Père, Tată, nous voulons te prier pour tous ceux qui nous dirigent vrem să ne rugăm pentru toți cei care ne dirigează en Belgique, în Belgia, en Europe, în Europa, pour tous les dirigeants du monde pentru entier. toți conducătorii lumii întregi. Donne-leur la sagesse de prendre les bonnes décisions. Dă-le înțelepciune să ia decizii Il bune. est question de vie. Este vorba Il despre est question viață, de personnes qui meurent. de persoane care mor. Père éternel, Tată, nous élevons notre voix vers noi toi. înălțăm vocea către Tine. Seigneur, touche le cœur des dirigeants Doamne, atinge inima et qu'ils conducătorilor puissent reconnaître qu'il y a un Dieu și să recunoască că este un qui a Dumnezeu prophétisé dans la Bible, care a profețit în qui a Biblie, parlé des signes de ces care derniers a temps. vorbit despre semnele din sfârșitul Seigneur, vremii. touche le cœur des dirigeants, Doamne, atinge inima brise conducătorilor, tout orgueil îți robește orice et qu'ils puissent mândrie plier les genoux. și ei să-și plece genunchii. Seigneur, il y a aussi de grands chefs d'État Doamne, sunt Dans mari l'histoire, conducători de stat în qui ont istorie plié les genoux care și-au plecat et genunchii qui ont reconnu qu'il și y a care un au Dieu recunoscut créateur că este un Dumnezeu et que creator tout homme dépend de lui. și că orice om depinde de El. Seigneur, nous voulons te prier Doamne, vrem să te rugăm pour tous les médecins, pentru toți medicii, les infirmières infirmieri et tous ceux qui travaillent dans le domaine și médical. toți cei din domeniul medical. Aide-les, Ajută, fortifie-les, întărește, encourage-les, încurajează, donne-leur de la sagesse. dă-le înțelepciune. Seigneur, tu Doamne, vois le travail difficile qu'ils accomplissent. vezi lucruri dificile care le împlinesc. Parfois, ils travaillent des heures ininterrompues.
Câteodată Ils ne lucrează, peuvent pas voir leur famille. în multe ore nu pot să-și vadă familia. Seigneur, encourage-les. Doamne, Tu încurajează. nous as dit de prier pour tous les Și hommes. ne-ai spus să ne rugăm pentru toți oamenii. Et nous voulons te prier pour le corps Și médical. vrem să te rugăm pentru corpul medical. Père éternel, nous voulons te prier aussi, Seigneur, Vrem să te rugăm de au asemenea sujet de cette épidémie. despre această epidemie. Comme la Bible dit, cet esprit de mort, Cum Biblia spune, acest duh de qu'il moarte puisse reculer au nom de se poate Jésus-Christ. să dea înapoi în Et numele nous Lui prions Iisus. dans le nom puissant, glorieux de Și Jésus-Christ. ne rugăm în numele puternic al Et lui nous Iisus pouvons nous Hristos. permettre, Seigneur, d'élever la Și voix putem să ne permitem să ridicăm devant vocea cet esprit de în maladie, fața acestui cet duh esprit de de moarte, mort, acest duh de de moarte, s'éloigner. să se îndepărteze. Seigneur, Doamne, que, Seigneur, ce qui s'est passé ceea ce s-a întâmplat puisse être un avertissement pour să tout le fie un peuple, avertisment pentru tot afin qu'ils poporul, puissent se repentir ca să se pocăiască et t'accepter comme și să te accepte leur sauveur. ca mântuitorul lor. Merci, Père, Mulțumesc, Tată, au nom de în Jésus-Christ. numele lui Iisus Hristos. Amen. Amin. Que le Seigneur vous bénisse Domnul să vă tous. binecuvânteze pe toți. Amen.